sunt cel mai tari. Sunteți cei mai tari. Ce vreți să jucăm? Vreți să jucăm Stumble Guys. De ce nu? Scuzați. Nu înțeleg de ce m-a dat fix aici. Deci nu înțeleg nimic. E continuare. E bine. Și pică bloc, deci cum ar fi? Cum ar fi să zice bloc, deci? E, cine pasă nouă? Nu aici. Vreți să vedeți câte legendare am? 3, 2, 1, pauză. Și uitați câte legendare am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12 am. Uite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu cel mai mult din legendare. Mi-l doresc pe ăsta și pe ăsta. Și mai îmi doresc de la speciale ăsta. Ăsta-l vreau. Deci pe ăsta-l vreau primul să-l iau. Deja am una prima care am luat-o. Care e fix ăsta. Haide să dăm un meci. N-avem ce să facem, nu? And I'm with you when you're done at the glass sign. Știu că ați ciudat. Stați un pic că nu prea mă vedeți. Cât-i bine. Băi, eu sunt... Am uitat să vă zic like și subscribe, vă rog. Deci vă rog. Deci pică aia cu zăpadă. Mi s-o tăia fata în două. Smart, na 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 na. Stați, nu mai fac scheme, că nu mai vreau. Vreau să fiu cel mai tare care nu face scheme. Nu! Dacă nu faci scheme, ai pierdut. Hai, pișici. Și. Nu. Hai de pișici, mări. Știu că nu joc bine, dar... Și cui pasă? Cui pasă? Nu. Da, nu știu de ce nu mă vedeți. Și stau mai așa sau așa? Hai, lasă așa. 3, 4. Another wheel sign. What? Bă, e minutul 3 și voi încă n-ați dat butonul de like. Apăsați, vă rog, butonul de like. Dacă mi se închide tableta, nu e vina mea, e vina ei din cauza că așa au mai făcut. Și m-am enervat și trebuia să dau restart, trebuia să o duc la reparat. Și, da, ignorați, nu dați vina pe mine, vă rog. E tableta mea. Wow! Acum, vrei să vă arăt o schemă pe Roblox? Da, asta e vina mea. Ce troll. Mic, ok. Și, acum bloc de pică. Norocul meu, că mi-a picat bloc de oricum acum. Toți sunt boți. Ba nu sunt boți toți. Ăla, Clov, nu e bot. E om adevărat, doar că un pic bot. Vreți să vă arăt schema? Uitați,
Chema adevărului. De ce? Stai, am uitat. Nu. Stați când vine a doua, că omul ăla nu știu ce are la cap. Bă. Doi au pierdut deja. Nu vreau și eu. Bă, nu vă băgați, vă rog. Fix acum vă băgați. 4. I don't know where it is. Oh yeah. I know what's right here. I'm in the glasses of the candy. I'm with the TV. Ai, Kiki. Ignorați, vă rog, asta. Ok, gata. Dar nu puteam să filmez, asta. Hai să dăm un meci normal. Că poate dacă dăm o coroană, trebuie să dați 10 dintre voi. 10 dintre voi trebuie să dați subscribe. Adică 10 trebuie să dea subscribe. Ca să fac 13 abonați. Și încă o chestie, trebuie să dați follow și share și subscribe și like, 10 like-uri. Vreau măcar 10 like-uri. Că eu n-am niciun like la video-ul ăsta. Nu înțeleg de ce. Deci nu înțeleg asta deloc. De ce lumea nu-mi dă like și subscribe? Uite că ferai banana mea să fie. Să-ți fie de bine, Victor. Nu l-a lovit! Și m-a lovit pe mine. Nice. Banana. De nimic. What? What s-a întâmplat? I'm a banana. Îi dau în cap. Jumbajan. Wii. Pudicam pum pum. Pum pum. Pudicam pum pum. Bă, ai văzut dacă te ia unul în brațe și tu dacă te ia unul în brațe și tu dai banana, bă, scap de el. What? Nu știam asta. Hai, gata că mă prostesc degeaba. De ce? Stai, cu pun o banană. Am o banană. Și dacă mingea vine fix aici, banana nu mai poate. Dacă se izbește în banana ca la mine, banana nu se poate. Run, bro. Yeah! Asta vreau să văd. Așa, de stai, mă, nu da. Și am frecat-o pe 10, fă. Ia, dă gol. Bă, aia era mingea mea. Am dat gol de aici. Ce zici? Da, tu. Da, asta ce face? Bă, îți dau cu banană în cap. Au. What are you doing, bro? What? Bă! 0 la 4. 4 la 0. 3, 4. Until the very time. Oh yeah. I don't wanna hear. Bă, da, e foarte ciudat. Adică ăsta, stai. Ai.
E frumos bradul de Crăciun. Adică e mișto rău. Șmecher. Like și subscribe, cum am arătat eu, like. Uitați, uitați. What are you doing, bro? What are you doing? What are you doing, bro? Ia, este adevărat mitul? Nu, alunec. Se zice dacă dai o banană, nu va aluneca și va puti. Ia să vedem, mă. Eu cred că e fals. Fals! What are you doing, bro? What are you doing, bro? Poți stați? Bă, dar puteai să stai pe aia. Și mai filmăm un pic Roblox și... Da, pa. Stați, filmăm Roblox și după. Ok, nu mai pot filma, pa.